Prieteni, mă duc la pescuit. Am chemat liftul. Ia, de-abia m-am trezit. Am băut o cafea. Inima îmi bate ca nebuna. Merem la pescuit, fraților. Mă duc să-l iau pe Flaviu. L-am convins să vină cu mine la pescuit. Să vedem ce-a fi. Să vedem ce-o prinde. Că... Nu știu. Nu știu ce vreme a fi azi. Bate vântul. Dar nu zice ploaie. Zice soare. Mașina e în parcare, mă așteaptă. Mă așteaptă să pornesc. Am mai coborât aseară, am dus o parte din bagaje ca să nu fie așa greu. Ioi, cam îmbătrânit, fraților. Nu mai am viteza de altă dată. Uite ce e aici. Ai de capul meu. Să vedem cum pun eu astea. Să nu cadă pe aici toate. Mai am și bagajele lui Flaviu. Hai că pun eu asta aici pe banchetă. Aici-s lansetele. Nu mai am numai două. Că le-am vândut. Celelalte. Da? Nici n-are rost să țin. Nu știu cât e. Uite. Bun. Plecăm. Astea-s din alea. Se rabatează manual. Nu avem noi bani de mașini străine. Limuzine. Numai de astea. Mai simple. Da, să vedem. Pornește mașina. Auzi cum face. Pornește mașina. Sau nu pornește? Ioi, Doamne. Uită-te, mă. Uită-te, mă. Că stă ăla aprins acolo, șamul. Ai de capul meu. Ioi! Senzorii vieții s-au prins. Uite ce. Trebuie să schimb bujiile, mă. Sau ce trebuie să fac? Ziceți-mi voi. Că nici eu nu mai știu. N-are nimic. Sper să nu mă lase în drum. Sper să nu mă lase în drum, că am pus-o. Dar oricum e luni astăzi. Merg trailerele, merg toate. Trebuie să o duc cam la service. Să vedem unde o duc. La reprezentanță, la un service de cartier. Unde să o duc? O să mă gândesc pe parcursul zilei de astăzi, dar încerc să nu mă stresez, că nu are niciun rost. Și când am vrut să o schimb, uite ce s-a întâmplat. S-au prins senzorii la ea.
Am vrut să o dau la schimb, fraților. O dau la schimb, să mai plătesc ceva diferență și să-mi iau una mai nouă. Dar da, nu mai luăm. Nu mai luăm. Merem așa. Merem și o reparăm. Dacă o găsi un mecanic să o facă. No, nu știu, scrieți-mi și voi în comentarii ce părere aveți. O duc la reprezentanță sau să o duc la mecanic normal. Hai că mă duc să le iau pe Flaviu. Uite-l. Uite-l. Ce scaun și-o luat? Nu știu cum să mai ies de aici, în centuri, prins. Uite-l. Veni la pescuit. Ai loc acolo. Da. Nico, picat ăsta. Vedem. Bă, știi ce am pățit, mă? Aici, Ha? dacă nu-i deranj. Știi ce am pățit? Mi s-a prins spirala aia în bord, mă. Spirala, Da. bujiile. Bujiile, așa-i? Da. Pune-le aici, alea. Ți-ai pus apă. Hai că le pun. Hai, pune-le aici. Pune-le aici. Uitați, fraților, mașina. Mașina mea. Mașina mea. Mașina mea. Da, bun. Cum zice ăla? Am pus aici în ghiozdan ce mai este. Ce ți-ai pus în ghiozdan? Pune-ți acolo ghiozdanul. Nu mai... Apă, hârtie igienică. Ai de capul meu. Niște ciocolată, am pus așa niște batone. Ai, tati. Da, bă, știi ce să faci? Care soft close. Încearcă să, nu știu, să oprești motorul mai bine și o pornești. Ce să oprești, că nu mai să face nimic. Nu, da. Nu se mai face nimic. Rămâne așa. Iai că, bă, fii atent. Am 2 ani. Am 2 ani, am fost la mare, mă. Din ce parcare e aici? Mai bine nu mă Trebuie să dai cu spatele Doar ce o toată lovesc. parcarea. Dacă vine careva, cum mai este? Nu m-am încet. Deci, am fost anul trecut la mare și s-au prins pe autostradă la fel problema. Și m-am oprit la reprezentanța Dacia și mi-au schimbat bujiile. Și mi-au cerut 10 milioane atunci. Am cred că-s 20. Baiul că cred că m-au ars. Cred că m-au ars, că eu nu mai am facturile de atunci. Și nu știu, au schimbat una, le-au schimbat toate 4, nu mai știu ce au făcut. De obicei să schimbă toate 4. Da, de obicei, dar de obicei se arde în România. Uite-te, că iară s-au prins. Acum nu știu unde să mă duc, unde zici, la reprezentanță sau la mecanic Ar normal? trebui să-ți ducă mai mult. Da, poți să mergi la un mecanic normal prima dată. Zic eu. Bă, nu știu, și ăștia cu testerele, că sunt din alea multimarcă. Nu știu Aha. dacă îți dă rezultat, dar bă, oare putem noi mere cu mașina așa? În mod normal poți, am pe distanțe scurte, nu. Dar se poate întâmpla Eu zic că ceva. nu afectează. Lasă că Nu se dau. poate întâmpla. Mergi așa în ritm normal cu ea. O să dau azi telefoane să văd ce și cum. Cel mai nașpa e cu bujile, că e pe diesel motorul, cu bujile incandescente la pornire mai tare. Da, mă, au pornit, uite-te că am și pe filmare, au pornit la sfert de 3 sferturi au pornit. Deci nu-i bai cu pornirea, e bai altceva. Da. Poate fi ceva releu, ceva, nu știu. Nu, lasă Se cum poate, vedeam. se poate. Lasă cum vedeam, merem la pescuit și dacă se strică o punem pe trailer și plătești tu trailerul.
manevră. Eu plătesc benzina, tu plătești trailerul. Bă, dar ce-ori făcut ăștia? Ce pasarele, ce poduri, ce... Da. Numai noi Manevră. știrurile merem pe centura asta. La ora Din asta Straba, oare ai deschis aici la o să fie o vreme șmecheră astăzi. No, bine, hai că ne vedem când ajungem pe baltă, că sunt grele astea. Da. E greu drumul. Da. Uite ce răsărit frumos. Prieteni, s-o stâns becul. S-o stâns spirala. Deci nu se poate așa ceva. Deci Dacie, prieteni. Dacia-i Dacia, se repară singură. Deci azi dimineața am pornit toate spiralele zburau de Iani. S-o stâns. S-o reparat singură. Ioi, n-ai văzut așa ceva. Dar i-am și dat o leacă. Ia uite aici ce drum întins. I-am dat o leacă în gură, 150, numai că n-am filmat, să nu mă vadă poliția pe filmare. Că după aia mereți și mă reclamați la poliția rutieră că am depășit limita legală cu Dacia. Forță. Să poate, no, mă bucur, dacă meream amul la mecanic, 10 milioane îmi lua. Zicea că trebuie schimbat, că așa e la mecanic. Și dacă nu trebuie. Și că te-ai dus la el, trebuie. Nu mai poți să zici că nu trebuie. Dacă se stingea becul la el, zicea că ți l-am reparat, 10 milioane. No, bine. Sunt foarte bucuros, merem la pescuit. Deci, hai să vă zic, cred că pentru faptul că n-am mers 3 săptămâni cu mașina din parcare și abia astăzi am mers, cred că de-aia s-au prins, s-au depus cenușe. S-au depus, Ca la mine din aia. s-au calamizat. S-au calamizat bujiile. Acum le-ai desfundat. Doamne ajută, în 60 de kilometri am făcut până acum. Ajungem și noi, uite aici 60 la de kilometri la Cheresig. Cheresig. La Keleti. Nu departe ni, aici gara de la Keleti și pe dreapta ai balta de pescuit. Deci am venit aici la frontieră Văd că au Rom Telecom a mei. cu Magyaros ház. Magyaros Ce ház. dă baloțeaua mei pe acolo. No, stai să vedem pe unde intrăm, bă, pregătește banii, că ăștia ne ia banii înainte ca doamnele de companie. No, hai că Ăștia îți ia banii înainte direct, că n-au încredere pescari. Crede că n-ai bani când pleci. oprim aici. O mai pățit, poate. S-o stâns, bă. No, am ajuns pe baltă, fiți atenți aici, prieteni, locuri. Căsuță. Nu știu dacă e cineva în ea. Sper că nu trezim pe cineva. Ăștia și-or predat aici chiria. Mamă, ce mare e apa! Mamă, ce mare e apa! Uitați-vă! Numai pasărea, numai păsările cântă. Este grătar, dar noi ne-am luat patiserii. Mai bine, bă, eu ți-am zis că este grătar aici. Tu n-ai vrut. Oricum îți trebuia de curățat, să-l cureți. Păi, îți dai seama. Îi dă treabă cu el. Și de grătar, îi dă lucru, îți dai seama. Nu știu ce s-a întâmplat, dar cel mai mult mă bucur că s-a stins spirala. Deci am mers 150 la oră, 60 de kilometri pe drum de țară. Dacă mă prindea poliția, am luat carnetul pe 5 ani. Dar, Stai frumos aici, mă. bă, aia se mișcă placa aia. Care asta? Să nu pici acolo. Asta un pic să mișcă, sincer. Nu, ai grijă să nu te îmborzi acolo. Și astea. Vezi că aici e foarte adânc apa. Știi câți metri are aici? 8 metri. Da, bine, am la margine ce e așa adâncă. Bă, Johnny, pistolet. Aici nu mai faci 2 pași și are 8 metri. Că aici ai digul, practic. Serios? Da, mă. Aoleu. Deci aici dacă cazi noroc, că e ca la strand, știi? Nu sunt curenți, nu sunt valuri. Aici numai ți iei colac și te bălăcești. Se poate nota, deci. No, hai că pregătim sculele. Hai.
Că pierdem timpul și peștii îi pierdem și pe ea. No, bun. Prieteni, preparăm momeala. O să punem, ca la bucătărie, jameli cu cine? Căpșuni. Îi dăm niște căpșuni așa, micuți. Hau. Pac. Ajunge? Ce zici, Flaviu? Sau mai pun? Ajunge. Hai că e bine. Bun. Asta ce e? Ce scrie? Făină de pește. Făină. Micropeleție. Sau peleți, cum vreți să ziceți. Mâncă peștele lemn. Pa. Ajunge. Asta hidegvizre. Apă rece. RT. Eu nu sunt ungur, dar îți dă ardeal. Aici dacă nu știi, ești mâncat. Hai aici să vezi ce pudră îi dau. Dar pudra asta Ai ce anume ce miros ce are. amestecătură. Ce miros are mâncat. Dar zici că e mâncare de câine, Da. așa miroase. Cum se traduce? Tuzoșniog. Ce înseamnă anis? Habar n-am. Bă, ești nem, habar nu am ce înseamnă. Mai pun? Deocamdată ar ajunge. Mamă, ce Zici că e miros are. nisip. Nisip? Dar uite ce, cât costă? 10 lei, 100 de grame. No, și aici avem hreană în oțet. Glumesc. Niște Red Robin. Ma. Hai să ies cu cură. Ținem deajetul că e plin de alune în el. Nu alune de pom, alune tigrache. Care-i pescar știe despre ce vorbesc, care nu crede că s alune de Pădure. moghi. Hup. Tot m-am lipit pe deajete mici. Noroc că am apă aici. Mamă, ce caldă e apa. Păcat că... No, îi dăm niște apă și apoi o lăsăm la muiat. Capita. Capita caldă. Capita pe vatră o făceam. Domnul bucătar aici. Deci îți dau să miroși imediat. Te lins pe bot. Hai să filmăm și balta. Hai, filmează aici momeala, că aici e curioasă lumea momentan. Apoi filmăm și balta, că poate e egală, poate nu sunt pești. Filmează aici cum fac, cum frământ, cum îi dau. Hau, hau. Ui. Ia fi atent ce îi dau, parcă îi fac masaj erotic. Masaj Mai la... trebuie pusă puțină apă. Bă, frate, nu știu, bea multă apă momeala asta. Deci cred că am băiat jumătate de litru. Pe puțin. Să vezi când absorbe. Seacă balta. Trebuie să o lăsăm să se umecteze. Deci cred că arăt cu basca asta ca un cloc. Dar asta e bască. Nu, e bine, zici că bască am de pescuit, nu vă un vid speriați. de la vânătoare, zici că. Zici că am un vin de la lucru. Bun. Acum mai dăm un pic de apă și până pregătim sculele o lăsăm să-și tragă apă, că am pus peleții ăștia cu făină de pește și ăștia pretențioși. Asta e secretul gustului. Ca Ok. pentru bucătari. Și imediat, dar nu acum, o să o și sitez. Fii atent ce sit am. Știi ce e aia? Nu-i sită, e fripteză. Dar e bună. Au, ăștia vânează prefelițe. Ai ideea de prăjit cartofi, deci dacă vă trebuie idei, Aia m-am uitat și eu să văd ce cu mânerele alea. dacă nu aveți idei, vă dau eu. Gratis. Bun. No, asta e preparată, preparăm sculele alea, nu știu dacă vă interesează, dar vă arăt eu pe parcurs și sculele, cum le-am făcut și să vedem ce prindem. Hai! No, să vă prezint și sculele de pescuit. Un pic îmi cam trage la lanseta din dreapta. Avem 3 lansete, 3 feedere. Toți la fel, 2 megabor. Acțiune 45-120. Bambina
n-am adus senzorii, că mi-a fost lene să instalez, deci folosim bambine. Bun, pe mulinetă avem fir de 0,28 fără înaintaș textil. Pe una am înaintaș textil deoarece l-am uitat când am fost la o baltă puțin mai întinsă, unde a trebuit să lansez la aproximativ 100 de metri și am avut nevoie de înaintaș textil. Așa că l-am lăsat, deoarece nu mă încurcă. Deci firul este de 0,28 în principiu, puteți arunca lejer cu el la 70 de metri. Pe toate cele 3 lansete este același fir, 0,28. Un momitor Team Feeder de 45 de grame, adâncimea apei în fața noastră la până 20 de metri, de fapt până la, sau la până, merge și așa, până la 20 de metri, adâncimea apei este de 8 metri, după care se mai micește până la circa 2, respectiv 3 metri maxim. Unde am aruncat noi, pescuim pe un vat de 2-3 metri. Nu pescuim chiar aici la 8 metri adâncime, deoarece nu știu ce șanse avem, dar dacă nu trage acolo, o să încercăm și aici. Un înaintaș textil, de fapt un forfac de 10 cm cu cârlige de 12 pe 1 și pe celălalt de 14. Iar ca momeală, pe spin, pop-up-uri, momentan folosesc cele de la Feederix cu ananas și cu cocos. Iar Flaviu folosește de la Dynamite varianta cu cred că porumb sau natural. E o rețetă secretă, ăștia de la Dynamite au rețete secrete, dar miroase a porumb. Deci cam asta este manevra și deja am căzut în apă, puțin m-am udat, uitați aici ciorapii, m-am scos, dar bine că e vară și treaba merge strună. Să vedem ce capturi ne așteaptă. Mamă, cred că am luat un cara. Trage de numă. Un crac. O mășuieră. Cara strecem, fiți atenți ce cărășori. Scot. Hop! Wow. Ce vioi! Mama mia, ce cara s-a luat. Flaviule, Ai fost mai norocos. hai să arătăm la lume. Hai. Uitați ce caras. Frumos, din ăla bătrân. Bun, să vedem următoarele capturi. Mamă, ce caras frumos. Doi. No, iar am prins. Ăsta e locul care mi l-ai zis tu. Flaviu. Mai în dreapta, are acolo ceva un mare pic. pe el. Are ceva caras în anii 80. Hai mai aproape. Un mustăcios. Mamă, dar ce greu vine mâncața. Dă-mi am... că-i somn pitic, mă. Da? Nu vă spăreați, prieteni, somn pitic. Poți să oprești filmarea. L-ai prins? Da. Hm? Ușor, ușor, ușor. Dar nici nu-mi dau seama ce... E caras, mă, ce îi? E somn pitic, mă. Aaa, sărăchie din asta. Bravo. Primul tău pește. Că așa am puză, nu am... Ce ai prins? Da, nu mic. Așa,
alta asta, numai de ăștia prinzi aici. Mai vii aici la pescuit? Nu cred. Dar pentru experiență o povine. Eu îi dau drumul. Dă-l acolo, lasă. Dă și alții. M-a eliberat. Deci, prieteni, în cara s-am prins toată ziua. A fost frumos, nu mai veni. Păi slabă balta, deși e frumoasă. Nu-i ce trebuie. Hai. Sare un feieș. Dacă n-ai nici răbdare, No, prieteni, asta a fost partida de pescuit. Strângem sculele și plecăm. ai cald deja, nu mai ai ce să S-a terminat. Vă salut. Vă salut și ne vedem în vlogurile următoare, ce le vom face vara aceasta. Nu uitați să vă abonați și dați like.